Repet, el... În ce an era asta? Prin anii 80. Deci vorbim finalul anilor 80. Da, 80 spre 89. În momentul în care grupul de la Roma se transformă într-o organizație globalistă care propune distrugerea civilizației umane, Călin Georgescu se retrage și pleacă la Națiunile Unite, care cu ce se ocupa în anii 90? Povestește aici că s-a dus acolo pentru... Da. Cu ce se ocupa? Cu apărarea națiunilor și statelor. Și statelor, e vorba despre sărăcie, combaterea sărăciei. El va combate sărăcia și aici intervin eu, martorul discuției, uneia dintre discuții, că omul a avut multe, mii de discuții, martorul discuției între el și Hillary Clinton, în care Călin Georgescu îi reproșează secretarului de stat Hillary Clinton, fostă prima doamnă a Statelor Unite, cel mai puternic om politic după Obama în Republica Americană atunci, îi reproșează direct și îngheață toată masa, nu este nicio glumă. Asta era la organizația... Eu sunt martor. La ONU era la asta, ONU. Da? Era o discuție în marjă, în marja unei adunări generale. Eu sunt martor că am înghețat și eu de curajul acestui Călin Georgescu. Îi reproșează Călin Georgescu lui Hillary Clinton situația alimentară lăsată de americani, de o bază militară care crease un dezastru ecologic pe una din insulele din sudul Americii de Sud. Și îi spune, trebuie să o rezolvați pentru că este vina voastră. Uitați raportul și îi dă raportul. Și așa va face. Hillary Clinton va atașa raportului sute de milioane de dolari pentru decontaminarea acelei ape, pentru ca oamenii să poată să aibă o activitate piscicolă. Bun. Deci, noi am înghețat în acea dupămasă. 2 ore au stat de vorbă. Și știți cum începea Hillary Clinton discuțiile? Călin vă poate confirma și oricine a stat cu adevărat la discuție cu ea. Ok, what's this? How may I help you? Cum te pot ajuta? Așa era superioritatea. Nu era Hillary Clinton. Și Călin Georgescu îi răspunde, it's not you can help me. It is me who can help you. Nu ești tu cea care mă poți ajuta. Eu te pot ajuta pentru că, uite, raportul, dacă nu ne înțelegem asupra lui, te pocnește în față. Ăsta este Călin Georgescu.